Apă, energie și tehnologie. Pentru toți, oriunde. Pedrolo Group. Apă prea puțină? Aproape întotdeauna problema o constituie lipsa presiunii. Soluția este DigiPed, ultimul produs inovator de la Pedrolo. O electropompă inteligentă, un produs complet, care garantează o presiune constantă, atât atunci când presiunea este scăzută, cât și atunci când deschideți mai multe robinete. Crește puterea doar dacă este necesar, economisind energie. DigiPed se instalează ușor și rapid. Mulțumită dimensiunilor compacte, poate fi amplasat oriunde. Ștecherul electric, întrerupătorul și protecția sunt incluse. DigiPed este extrem de silențios. Oriunde îl veți instala, nu vă va deranja. Este ușor de folosit și gata de utilizare. Este suficient să setați presiunea dorită, fără a trebui să efectuați configurări complexe, având o gestionare cu adevărat intuitivă. Electropompa, vasul de expansiune și senzorul de presiune, invertorul electric, supapa de reținere și senzorul de flux sunt toate compactate într-un singur produs. Conectorii orientabili facilitează racordurile hidraulice, în special în cazul instalațiilor aflate în spații restrânse. Piciorușele reglabile din cauciuc reduc vibrațiile. DigiPed poate aspira din puțuri datorită capacității sale de autoamorsare. Pentru a începe, este suficient să umpleți pompa, deschideți capacul superior și cel de aerisire și vărsați apa. Când apa iese din orificiul de aerisire, DigiPed poate fi pus în funcțiune. Dacă însă vă racordați la rețeaua de alimentare cu apă, trebuie doar să excludeți autoamorsarea. Este de ajuns să întoarceți o manetă. Dacă este necesar, puteți mări sau reduce cu ușurință presiunea din rezervor. Este suficient să scoateți un capac ca să aveți acces la valvă. În cazul în care este necesară trimiterea sau recepția de semnale, DigiPed poate comunica cu dispozitive externe prin porturile de interfață dedicate. Vreți mai multă putere? Pe lângă modelul de 1 kW este disponibil și modelul de 1,5 kW cu aceleași dimensiuni compacte. Mai mult, puteți asambla cele două modele într-un singur grup de pompare, pentru a satisface toate cerințele. DigiPed vă garantează o presiune constantă, consumă mai puțină energie, e silențios și ușor de utilizat, se poate instala oriunde. Este un produs complet care răspunde diferitelor necesități. Nu e doar o nouă electropompă, este noul aparat electrocasnic inteligent creat de Pedrolo pentru a vă furniza cu ușurință toată apa de care aveți nevoie. DigiPed de la Pedrolo.